Ce-ai trăit a fost un vis. Și-a rămas pe cruce scris. Of, ce să fac, nu se poate. Nici n-am cum crește fetele mele. Dar nu e tata lângă ele. Să-și vadă nepoata că mi-am luat puterile, că mi-am luat puterile. Așa tată ca la mine, dar nu mai văd-o pe la mine. Aveam tată cu suflet bun și la toată lumea spune: aș da toți banii din casă să-l văd din nou la mine în casă. Plâng cu frățioarul meu că lipsește tatăl meu care m-a crescut în greu. Să trăiască bădăcuțul, să trăiască tatăl. Am și o melodie, nu știu ca aia, e famajă. Scuze, spune, Vai dar pra você. Você. Ai, aprende să também aprende să frăcu. E frige, mă, ce să mai. Ce, ha? E frige, mă. Da pe mie. Da pe mie. Pentru toți frații din lume, pentru nașul mare. Ce-i Paulu ăia? Fratele lui unde-i? Dacă asta mă trimite fără chiloți, mai omule? Și cu padronie? Dimineața, cucurizule, băi, cucurizule. Are bucurii, băi? Aolo. Aoleu, dar ce bucurii. Dai seama bucuricele, dai. Ce dracu? Se pune capul și ia basule. Și-am mai să vină generica lângă Zic, gazele, bucurie. Aolo, ăla-i foc. Aoleu. Cici, ăla-i foc să te aprinzi în gară. Hai mă să mai mâncăm două floriceli. Stai la cinema? Femeie periculoasă.